Vom depune 4 moțiuni de cenzură. ANRE, ASF și ANCOM, cunoscute mai ales prin prisma sinecurilor, trebuie să taie cu 30% toate salariile și indemnizațiile. Asta potrivit unui proiect aflat în dezbatere publică în pachetul 2 de măsuri fiscale. Opoziția are la dispoziție 3 zile pentru depunerea uneia sau mai multe moțiuni de cenzură. Șefii ASF încasează 16 salarii pe an, iar fiecare salariu variază între 13 și 15.000 de euro. 12 salarii lunare, plus unul de Paște, unul de Crăciun, unul de concediu înainte de vacanța de vară și un bonus de încă un salariu de ziua ASF. Vom depune 4 moțiuni de cenzură. Cel mai bine plătiți sunt angajații Autorității Naționale de Reglementare în domeniul energiei. Media în instituție este de peste 18.000 de lei, cu un vârf, bineînțeles, în cazul președintelui instituției. Acolo vorbim despre 75.000 de lei pe lună. Opoziția are la dispoziție 3 zile pentru depunerea uneia sau mai multe moțiuni de cenzură. Fostul președinte al Camerei Deputaților din partea PSD, Valeriu Zgonea, a fost ales la șefia ANCOM timp de 6 ani. Primește un salariu de 35.000 de lei pe lună, iar soția lui, Laura Zgonea, este secretarul general al instituției, cu venituri lunare de 23.000 de lei.